Salut, prieteni! Dacă nu funcționează butonul, deci apăsați pe plus, pe minus, pe volum, pe ceva și nu vă funcționează un buton la volan, o să vă arăt cum o rezolvați doar cu un simplu creion. Deci doar de atât aveți nevoie, un creion și câte o șurubelniță, ceva ca să puteți să rezolvați problema butoanelor. Haideți să vedeți cum se procedează. Avem o găurică sub volan. Eu am scos volanul, că oricum vreau să-l și schimb, ca idee, dar ca să vă arăt acum să fac un tutorial mult mai ușor, să vedeți despre ce este vorba. Eu am folosit un imbus, puteți folosi o cheie torque sau ceva, ca să eliberați airbag-ul prima oară. Deci, cum stă volanul pe mașină, aveți o gaură jos. E mai ușor cu volanul montat pe mașină, deci e mai greu cu el scos, de aia nu-l băgați înapoi dacă l-aveți scos, că o să scoateți mai greu puțin. Dar o să vedeți imediat care este sistemul și ce ușor este un airbag la volan. Ăsta este un volan de BMW E60. Avem aici niște tije care culisează și eliberează clemele de la airbag. Deci avem aceste cleme, vedeți, 4, care doar în astea stau. Haideți să vedeți cum funcționează. Deci eu bag pe gaură pe acolo pe sub volan și când împing de tije, toate 4, vedeți, se mișcă și dau drumul la volan. Treaba este destul de simplă. Prima oară poate o să pară mai complicat, dar după ce o scoateți o dată, o să vedeți că e floare la ureche. Și vă ajută foarte mult dacă apăsați cu o mână puțin de volan, adică să nu forțeze cum am în tijele. Vă ajută mult ca să iasă ușor, să apăsați ușor, cum am zis, să culiseze bine. Și după aia avem nevoie doar de o cheie din asta Torx, sau ce aveți voi pe acolo și cu o șurubelniță, cred că este până la urmă, ca să scoatem tot ansamblul ăsta. Deci doar 2 șurubele avem aici și am scos ansamblul de butoane, trimurile astea, dacă vreți să le vopsiți sau vreți să faceți altceva, așa ușor ies astea. Eu vă arăt aici doar procedura, ok? Cum facem ca să reparăm butoanele. Cel mai bine e ideal să mergeți la un electrician sau ceva, dar ca să vedeți cum poate vă descurcați și voi. Deci am scos trimurile. Ideea noastră la acest video este cum reparăm butoanele cu creionul. Ca asta puteți să-i arătați și la, da bine, toată lumea, adică mulți știu treaba asta, dar să arăt la cei care nu știu. Am scos trimurile și vrem să reparăm butoanele, ok? Apăs pe plus minus eu la mașină și nu funcționează, nu se dă volum mai tare, mai încet. Asta era problema de unde a plecat totul. Bun, avem trimul, acum întoarcem invers și avem 4 șurubele mici. Deci cu o șurubelniță mică în stea, trebuie să scoatem aceste 4 mici șurubele. Da, greu de crezut, am auzit și la niște băieți când am auzit prima oară, zis, cum cu un creion? Da, uite, cu un singur creion repar problema. Alea sunt butoanele, nu umblăm la ele, n-avem treabă cu ele. Până această plăcuță ne interesează. Vedeți să nu pierde șurubelele. Bun, le întorc invers ca să le păstrez aici bine. Până doar plăcuța asta mică ne interesează. Adică contactul dintre butoane. Scoatem de aici siliconul acesta. Vedeți, are și pe o parte și pe alta niște contacte care ele după atâta timp nu mai fac contact. Și cu un creion, ideal ar fi cu cât este, deci creion de grafit trebuie să cereți, dacă cumpărați de la librărie sau de pe internet, creion cu grafit să fie. Și cu cât e HB-ul mai mare, acel B aici, vedeți, are un HB2, dacă e 4, 6, 8, e mult mai bun. Adică e mult mai moale mina și transferă mult mai ușor. Asta e toată ideea. Deci să fie creion cu grafit. Eu am folosit 2 și a mers foarte bine. Și trebuie să dăm pe butonașele astea puțin, adică să transfere puțin din creion pe ele, ca să fac contact. Asta e toată ideea. Electricienii știu treaba asta. Deci la grafitul e foarte bun conductor de curent. El nu e folosit la altceva pentru că se încălzește la cablu sau altceva, dar pentru contactele astea care ne folosesc noi aici micuțe, este perfect. Și doar procedura asta ne ajută ca să reparăm butoanele. Deci acum butoanele vor funcționa și am văzut mașini după 5-6 ani, deci nu se duce așa de ușor, să zic așa. Dar mașina, volanul având, vă dați seama, 20 de ani, s-a mai dus din contactele pe acolo. Și pur și simplu, cu un creion am rezolvat problema. E bine de știut, pentru cine vrea să are un buton sau ceva care nu funcționează, eu zic că se poate rezolva foarte, foarte ușor, mai ales cine știe să scoată și volanul, e pentru ele floare la ureche. Prieteni, mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. Pa!